Salutare la toți! Încă un proiect cu care poți să faci bani pe internet. Acest proiect se ocupă cu promovarea reclamelor pe internet. Lucrul nostru constă în ce trebuie să dăm click la câteva reclame pe zi. Avem reclame cu plătite, adică de la fiecare click avem câțiva cenți. Și avem reclame care ne aduc un anumit punctaj, care se numesc bafuri. Valoarea reclamelor noastre constă în ceea că cu cât mai mulți bafuri adunăm, cu atât valoarea reclamelor noastre o să fie mai mare. Aici avem un tabel ca să înțelegi despre ce este vorba. De exemplu, dacă adunăm de la 100 până la 1599 de bafuri, avem 0,2 dolari pe zi. Dacă avem 1600 până la 12.000 de bafuri, avem un venit de 0,6 dolari pe zi. Dacă avem adunate 12.000 până la 24.000 de bafuri, avem un dolar pe zi. Și tot așa mai departe, 24.000 până la 28, 2 dolari și 20 de cenți. Aceste bafuri le putem și cumpăra. Putem și aduna banii și cumpăra sau putem direct investi ca să nu ne chinuim să adunăm acești bani. De exemplu, prima grupă putem cumpăra cu 1 dolar, a doua grupă cu 3 dolari, a patra grupă cu 8, a treia grupă cu 8 și a patra grupă cu 16 dolari. Și tot așa mai departe. În prima grupă cu 1 dolar o să avem 0,6 dolari pe zi, a doua grupă cu 3 dolari, cu 3 dolari 0,6, a treia grupă cu 8, o să avem 2,2 și a patra grupă cu 16 dolari. Dacă o comparăm, avem 3,5 dolari pe zi. Acești dolari, și cum am zis, se poate de adunat sau se poate de investit. Avem reclame cu bani și avem bafuri. Trebuie în fiecare zi să dăm click la aceste reclame. De exemplu, luăm oricare reclamă. Apăsăm aici, View Bonus Adi și copiem ce avem în imagine, aceste cuvinte, le copiem, le lipim aici sau direct apăsăm, dăm click la aceste două pagini și ele automat se copie. Apăsăm aici pe pagina următoare și așteptăm 30 de secunde să treacă și introducem codul din imagine. Uneori poate să fie o imagine mai puțin clară. Dacă nu înțelegeți codul din imagine, apăsăm pe acest buton și codul din imagine se va schimba. Așa, confirmăm și close Windows apăsăm și apăsăm din nou aici și ne întoarcem la pagina principală. Nu o să dau click pe toate reclamele, dar în fiecare zi trebuie să dăm click la toate reclamele pentru a aduna bani și la toate reclamele cu bafuri. Exact la fel, apăsăm, introducem codul din imagine și venim și dăm click la următorul buff. În acest proiect sunt înregistrat de câteva zile, de vreo 5-6 zile și așa dând click la ei reclame în fiecare zi am adunat 0,40
de dolari. Când o să adun $1, o să cumpăr reclame sau o să investesc $1, că nu este destul, nu este așa de mult. Cam atât. Dacă mai aflu ceva, o să fac video și o să postez. Ca să fiți la curent cu videourile postate, abonați-vă la canalul meu și o să vedeți cele mai noi video pe care o să le postez. Mai jos de acest video o să scriu linkul de înregistrare și numele meu Skype. În caz că apar întrebări, mă adăugați pe Skype și lămurim neclarificările. Vă urez o zi bună și spor la treabă!